Culturile de legume din Vrancea au fost distruse de ploile acide. Aceasta este concluzia a sute de oameni care trăiesc de zeci de ani de pe urma legumiculturii. Culturile de ardei, gogoșari, roșii sau vinete s-au uscat pur și simplu după ploile căzute în ultima perioadă. Pe unele suprafețe, legumele sunt compromise în proporție de 100%, iar oamenii nu reușesc să-și acopere nici măcar cheltuielile. Oamenii din comuna Garoafa sunt disperați. Legumele pe care le cultivă de zeci de ani pentru a-și asigura traiul de zi cu zi s-au uscat la acest început de toamnă. Anul agricol 2013 se anunță mulțumitor pentru legumicultori, însă ploile din ultimele săptămâni le-au dat planurile peste cap. Ardeii, vinetele, gogoșarii și roșiile s-au uscat în câteva zile. În fiecare an, localnicii muncesc din greu pentru a cultiva și îngriji legumele, iar toamna așteaptă să se bucure de roadele muncii. Însă, în această toamnă, situația este catastrofală. Culturile sunt distruse, e mai rău decât în perioadele de secetă. Anul acesta au muncit în zadar, iar pierderile sunt foarte mari. Localnicii cred că ploile acide sunt de vină. Disperați, localnicii caută ajutor la autorități. Niciunul nu are culturile asigurate, dar speră ca cineva să-i înțeleagă și să-i ajute. Deci, la nivelul de comuna Garoafa, avem aproximativ înregistrat vreo 400 de hectare de legume. Predominant ardei, varză, vinete roșii și ce înseamnă tot legume. Din cauza ploilor acide, s-au uscat tufele instantaneu, așa. Nu știm ce s-a întâmplat. Deci motivul n-am avut probleme până anul ăsta. Mai puține în anii precedenți, dar acum cultura e foarte masivă de la ploile căzute. Ce am constatat noi și cu cetățenii, în jur de 60-80% gradul de afectare. Oamenii au venit la noi la primărie, așteaptă de la guvern, de la noi, să facem o situație, să-i desfăgubim, sau eu știu, măcar să nu le ia acelea taxe și impozite aferente culturilor de anul ăsta. Cam asta așteaptă. Și a venit oamenii, vin tot timpul la primărie, la Garoafa și ne spun, să vedem situația din teren, am văzut și noi, am făcut o comisie cu camera agricolă și am crezut, și așa este sigur, datorită ploilor abundente, acide, nu știu, s-a uscat tufa de sus până jos. Situația din comuna Garoafa este cunoscută la nivelul direcției agricole, iar specialiștii urmează să se pronunțe. Colegii de la unitatea fitosanitară au prelevat probe până în momentul de față de la probe de frunze de la castan și tei. Au fost trimise la laboratorul central fitosanitar de la București. Așteptăm rezultatele acestei analize. Urmează în perioada imediat următoare să preleveze și de la cultivatorii de legume, probe de legume pentru a fi trimise către analiză. Vreau să precizez faptul că este un fenomen care se întâmplă pe întreg teritoriul județului, deci nu este un fenomen izolat. Se pare, într-o primă fază, că ar fi vorba de elemente necunoscute aduse cu ploile fixate pe sol și care au atacat diferitele culturi. Comuna Garoafa este unul dintre bazinele legumicole din județul Vrancea. Aici sunt cultivate cu legume aproximativ 400 de hectare de teren arabil. Înființarea și îngrijirea unui singur hectar cultivat cu roșii, ardei, vinete sau gogoșari scot din buzunarele țăranilor aproape 10.000 de lei. Plata națională complementară directă pentru sectorul bovine va fi acordată după noi reguli. Modul de acordare a banilor se va modifica semnificativ. Vor fi două sisteme de plată, amândouă decuplate de producție. Astfel, va fi o plată decuplată pentru lapte și una pentru carne. De sprijin vor beneficia crescătorii de vaci de lapte, taurine de carne, dar și cei de bivolițe. Când noi am acordat în ultimii ani plăți decuplate de producție, la data de referință 31 ianuarie 2008 și șeptelul a scăzut pentru că ei primesc în continuare, chiar dacă a avut 1000 de vaci la vândut, el primește în continuare subvenția dacă e agricultor și ca urmare din 2 milioane și ceva de ani bovine am ajuns la 1,5. Sigur, noua schemă pe care am gândit-o este, zic eu, mult mai deșteaptă și permite stimularea dezvoltării numărului de animale. Direcția Silvică Iași are în custodie 8 situri naturale, a declarat pentru AgroTV directorul Corneliu Parascan. Acesta a mai precizat că siturile se află pe terenurile ocoalelor silvice din județ și există habitate valoroase care sunt protejate. În ariile protejate sunt arborete de stejar, fag, amestecate cu alte specii. De asemenea, sunt specii de păsări rare, printre care și acvila. Toată activitatea se derulează conform planurilor de management care au fost aprobate de organismele superioare. Avem arii protejate, avem custodia pentru 8 arii protejate. Le sunt pe raza ocoalelor din subordine, pe Pașcan, pe Podoiloaie, pe Ciurea,
pe Dobrovăți, arii protejate care sunt de interes comunitar, rosciuri și rospauri, așa cum sunt ele clasificate după o anumită directivă. Avem habitate destul de valoroase pe care le protejăm în aceste arii supuse protejării, arborete de stejar, amestec cu tei, cu frasin, arborete de fag și protecție pentru anumite păsări, specii care sunt și periclitate chiar. Chiar și agvilă, sunt prevăzute într-o anexă toate aceste specii care sunt supuse protecției. Avem planul de management care urmează a fi implementat pentru area protejată Bârnova, pentru celelalte are protejate procedura de elaborare de către un ONG care deja a efectuat câteva întâlniri cu factorii responsabili, acele întâlniri, sesiuni de comunicări și așa mai departe, dar se derulează mai greu. Probabil că s-au sistat fondurile, sunt probleme legate de finanțare. Dar pentru Bârnova avem planul de management, a trecut și de Agenția de Protecție a Mediului, o să urmează a fi primit, a fi aprobat și transmis spre aplicare. Secretarul de stat în cadrul Ministerului Agriculturii Achim Irimescu a declarat că, prin crearea fondului mutual, s-a reușit în sfârșit forțarea agricultorilor de a se asocia. În viziunea sa, faptul că au banii în același fond îi va forța pe fermieri să fie unul lângă celălalt. Acesta a adăugat că, în urma cotizației, agricultorii vor putea aduna un capital foarte important, devenind astfel parteneri serioși pentru orice fel de bancă. Pe de altă parte, oficialul MADR consideră că, în următorii 5-6 ani de zile, fondul mutual nu se va ocupa de nicio investiție pentru că va fi mic. Nu vor primi 80% din subvenția națională. Pe subvenția europeană nu putem să intervenim, dar pe subvenția națională putem. Un fermier riscă să piardă 80% și chiar va pierde dacă nu se înscrie în acest fond mutual, a zis secretarul de stat. Irimescu a făcut inclusiv prognoze cu privire la valoarea maximă pe care un fermier ar putea o plăti pentru a fi asigurat complet. În viziunea sa, un fermier ar putea achita chiar și 100 de euro la hectar dacă se află în zone cu riscuri mari, nu irigă și se află într-o arie secetoasă. Impactul negativ determinat de reducerea taxei pe valoare adăugată la produsele de panificație de la 24% la 9% asupra bugetului de stat va fi mult mai mic decât cel estimat inițial, a declarat de curând ministrul Finanțelor Publice Daniel Chițoiu. Potrivit acestuia, măsura adoptată de la 1 septembrie va avea ca efect diminuarea evaziunii fiscale în domeniul producției și comerțului cu pâine. Sunt optimist că influența asupra bugetului pe care noi am stabilit-o inițial, impactul negativ va fi mult mai mic, respectiv se va scoate foarte mult din evaziunea fiscală la suprafață. Va fi o colectare mult mai bună decât înainte de reducerea TVA, ca urmare a scoaterii evaziunii la suprafață, a afirmat Chițoiu, care este convins că reducerea TVA a produs efecte pozitive atât asupra producătorilor, cât și consumatorilor. El susține că Ministerul Finanțelor Publice va avea date exacte despre nivelul încasărilor din TVA abia pe 25 octombrie, data limită până la care agenții economici au obligația de a transmite informații fiscale aferente lunii septembrie. România a exportat în primul semestru din acest an 1,151 de milioane de tone de grâu, în creștere de 1,6 ori față de perioada similară din 2012, când exporturile au totalizat peste 711.000 de tone, conform datelor furnizate de Ministerul Agriculturii și Dezvoltării Rurale. Din exporturile de grâu și meslin, care reprezintă amestecul de grâu și secară în proporție de 2-1, în țările intra- și extracomunitare au fost încasați în prima jumătate a acestui an aproape 300 de milioane de euro, de două ori mai mult decât în aceeași perioadă anului trecut. Pe de altă parte, importurile de grâu realizate în primele 6 luni din 2013 au totalizat aproape 145.000 de tone, fiind de peste 1,5 ori mai mari decât în primul semestru din 2012, sumele cheltuite ridicându-se la aproape 35 de milioane de euro. Potrivit ministrului Agriculturii Daniel Constantin, producția de grâu obținută în 2013 se ridică la 7,296 de milioane de tone, fiind cea mai mare din ultimii 8 ani și a doua ca mărime în ultimii 43 de ani. Producătorii agricole au reclamat faptul că în acest an prețurile de achiziție practicate de trader pentru produsele agricole preluate din România sunt mai mici comparativ cu cele practicate în cazul produselor provenite din alte țări, subliniind că din această cauză PIB-ul României este prejudiciat cu suma de 2,5 miliarde de euro.
În perioada 16 august-12 septembrie, direcțiile județene sanitare, veterinare și pentru siguranța alimentelor și a municipiului București au continuat activitățile de control în unitățile din industria agroalimentară. S-au efectuat peste 7.000 de controle în unități care își desfășoară activitatea în domenii de activitate precum fabricarea produselor de morărit, a pâinii și a produselor de patiserie, a băuturilor răcoritoare și alcoolice și a altor produse alimentare precum și unități de depozitare pentru produse alimentare, semințe, legume și fructe. Neregulile constatate au fost sancționate prin aplicarea unui număr de 90 de amenzi contravenționale în valoare totală de peste 120.000 de lei și prin acordarea a peste 100 de avertismente. Pentru neconformitățile constatate au fost date amenzi. Nereguli au fost găsite la condițiile de depozitare, etichetare, rafturi neigienizate, condiții igienico-sanitare, neîntreținerea spațiilor de procesare, prelucrare și depozitare, precum și a ustensilelor și utilajelor. De asemenea, în cadrul controlelor în unitățile din industria agroalimentară s-au prelevat probe conform procedurilor și programului de supraveghere și control pe anul 2012, urmărindu-se prezența și încadrarea în valorile maxime admise a pesticidelor, contaminanților, aditivilor și substanțelor interzise, precum și teste de sanitație necesare analizei gradului de igienă, probe transmise spre analiză laboratoarelor arondate. Achim Irimescu, secretar de stat în cadrul Ministerului Agriculturii, a afirmat cu ocazia Romanian Agribusiness Conference că va exista o primă de instalare pentru tinerii fermieri, însă că aceasta ar putea să nu fie de 70.000 de euro, ci de 50.000 de euro. Oficialul MDR s-a scuzat astfel pentru afirmația făcută la începutul lunii la Suceava. Vom avea și un ajutor de instalare pentru tinerii fermieri. Nu știu dacă va fi de 70.000 de euro, pentru că eu am spus că o să fie de 70.000 de euro, dar după aceea, când am văzut cât de multe solicitări sunt, am zis și am discutat cu ministrul agriculturii, de la 40.000 de euro poate ne ducem la 50.000 de euro ca să avem mai mulți beneficiari, a mărturisit Achim Irimescu. Toate sunt relative pe lumea asta, așa că e greu să batem în cuie niște lucruri. La începutul lunii iunie, Achim Irimescu declara la Suceava că a propus Comisiei Europene ca pentru a stimula tinerii să lucreze în agricultură, să li se acorde subvenții mai mari la hectar și prime de instalare de 70.000 de euro, în condițiile în care în România există o situație aparte, și anume peste 55% din lucrătorii din agricultură au peste 55 de ani și doar sub 6% au sub 35 de ani. Mai multe informații și știri puteți găsi pe site-ul nostru agro-tv.ro.